Bun venit la episodul 5 din miniseria Spune Stop amânărilor. Până acum am discutat despre factorii negativi care afectează motivația și autocontrolul și cum aceștia ne pot influența deciziile. Te-am invitat de asemenea să te gândești la un lucru pe care îl tot amâni pentru a explora mai profund de ce o faci, răspunzând la 5 întrebări esențiale pe care ți le voi prezenta în episodul de față. Fie că este vorba despre un proiect nou, despre programarea analizelor anuale sau ordinea în dulapul cu haine, aceste întrebări te vor ajuta să înțelegi mai bine de ce amâni. Prima întrebare pe care să ți-o pui este cu adevărat necesar să fac acest lucru? Un exercițiu util de mentorat pe care îl fac cu clienții mei este să le cer să scrie pe hârtie toate activitățile pe care le au în minte. Este practica o golire a minții de toate listele și listuțele pe care le țin doar acolo. Apoi le spun să le organizeze în 2 categorii, activități care trebuie făcute și activități care ar fi bine să fie făcute. Astfel, le este clar ce este cu adevărat important și care sunt acele activități pe care le pot elimina, delega sau automatiza. Nu voi insista acum asupra modului în care poți elimina, delega sau automatiza lucrurile, dar dacă realizezi că o poți face, atunci nici nu mai e nevoie să treci la a doua întrebare. Însă, dacă ajungi la concluzia că trebuie să faci lucrul respectiv, următoarea întrebare la care să răspunzi este: care este motivația mea să fac acest lucru? În episodul trecut am discutat despre cum motivația și autocontrolul se opun factorilor negativi, precum frica de eșec sau lipsa de chef. Primul urmare, întreabă-te: de ce este important să fac acest lucru? Ce se va întâmpla dacă nu-l fac? Gândește-te la exemplul din episodul anterior cu alarma de la ora 6. Dacă nu te trezești la timp, copiii vor întârzia la școală, iar tu la întâlnirea importantă cu acel client. Ce se va întâmpla dacă pierzi acel contract? Poate o să pierzi contractul și clientul. Poate acest lucru îți va afecta activitatea și nu vei putea avea încasările necesare pentru a crește și investi în viitor. Nu vorbesc aici despre o situație singulară când nu te simți bine și în stare să te ridici în pat și reprogramezi întâlnirea. Și nici a sta tot timpul în alertă și a te gândi tot timpul la ce se întâmplă dacă. Totuși, tu știi deja în cazul respectiv că sub nicio formă nu poți întârzia la întâlnirea aceea și nu amâni alarma. Dar exemplul cu schimbarea anvelopelor ca să-ți pregătești mașina de iarnă. Nu ai chef să te trezești. Același lucru l-ai făcut și săptămâna anterioară. Ai preferat să mai dormi, fiind sâmbătă dimineața. Dar dacă te gândești mai detaliat, o să-ți dai seama că nu-ți place aglomerația de la service când se schimbă vremea, că ți s-a întâmplat deja acest lucru și ai pierdut multe ore în frig anul trecut, că ți-ai promis că anul următor nu te va mai prinde venirea iernii nepregătită. Înțelegerea consecințelor poate crește motivația și te poate ajuta să începi să faci acel lucru pe care îl tot amâni. Dacă însă încă te confrunți cu lipsa de motivație după această analiză, vine a 3-a întrebare. Cum pot să-mi cresc motivația pentru a face acel lucru, acea sarcină? Dar vom analiza această întrebare și următoarele 2 întrebări în episodul următor. Acum, te las cu cele 3 întrebări de astăzi și cu sugestia de a face exercițiul cu lista de lucruri și activități pe care să o pui pe hârtie. Ne vedem la episodul următor. Hai să redesenăm timpul împreună. Stai aproape!